astăzi, da, astăzi, nu știți, mereu în fiecare intro, să facem search și astăzi, da? Și acum mergem după Ade. Da. Și cu Șaban, adică glumele. Și cu mică părul, că bate la vânt. Bate vântul un pic. Da. Ce locuri de vate ascunsule ați pe aici? Ascunsule, da? Ascunsele. Uitați, arată acolo sus, uitați ce cireșe, Da. dar move. Acolo, fix acolo în colț. Da, sus. Acolo. Uitați acolo pata pe geam. Pata pe geam când am dat noi cu... Acolo. Cu dăcina. Da? Pe aici un copac mort. Mort. Acolo cireșele. Da, fix acolo, după copac. Pe aici caseci. Aici este... Asta este casa veche. Cum dădeam cu șerban cu pietre pe aici. Da. Da, înăuntru e numai iarbă. Aici geamuri. Să știți... Noaptea să mergi pe aici. Ai face pe tine, mă. Nu vârciu. Ce? Nu-i tata la vârciu. Ce, mă? Nu-i tata la vârciu. Ok. Da. Ce frumos pe țară. E cald. Că suntem în tricou. Da. Când am Meleco și Șerban și eu am una. Și fidget spinnerul acum și mergem după Adelin. Da. Să știți că pe mine mă cheamă pe YouTube de Ucen Gorgon, Dius Gorgon. Duce Gorgon. Da. Nu, de Uce. De Uce Gorgon. Da, și un Gorgon. Eu sunt un personaj din desenele ilustrate. Ok. Eu mai am verde și cu ferbece. Eu mai am un cont acum XLion YRTX. Da? Care de acolo contul acela am pierdut, cred. Nu l-am pierdut. Dar numai că nu mai pot posta pe el, pentru că telefonul pe care am contul mi s-a stricat. Știți că astăzi dacă mergem după Adelin, poate să mergem într-un loc în apropiere sau acolo unde v-am arătat cireșele. Da, nu știu, poate să mergem pe la bunica mea, că știu că pe contul lui Șerban. Și putem ca să filmăm. Când am filmăm pe un cont sus. mai de mult am trecut. Iar acesta Sergiu avea un bunic pe nume Petre. Petre și a murit, dar el stătea cu Vacile și stătea pe acolo pe sus pe deal. Și o să facem noi alt vlog tot astăzi, da, mai încolo. Și o să mergem pe acolo, o să mergem pe la bunica lui la cireșe. Ce frumos! Da, chiar, de Ion Creangă, la cireșe. Da. Un balon de fund. Dar de câte ori am mai făcut noi cu bicicletele? Da, Șerban întreabă de cât am filmat și 3 minute și 19 secunde. Da. Acum, oare ce să mai faci? Da, acum acolo este casa lui. Cred că închidem vlogul. Da. Dar mai facem când o să mergem, acum mergem pe el. Da, o să facem când o să ajungem. Nice. Da, și un kid, nu de aia. E turbat. E turbat. Deci, acolo e casa vișorul meu și cam atât cu acest vlog.